Hai să continuăm seria cu ce faci atunci când te rănești și azi o bine despre o chestie mult mai comodă decât crezi, și anume ce faci atunci când mâna ta se întâlnește cu flexul care tăia lemnul. În primul rând vreau să știți că nu glumesc, chiar este o chestie care se întâmplă foarte des, nu cred că am făcut gardă în care să nu vină măcar o persoană care să fie tăiat cu flexul. O să plec de la premiza că e absolut evident că următorul pas e să mergi la spital, deci o să depășesc acest pas și o să continuăm cu ce faci până să pleci efectiv la spital. Bun, acum ai vrut să tai ceva, te-ai tăiat pe tine, ce să faci, n-ai ce să faci. Ideea este următoarea. Primul lucru pe care trebuie să-l faci este să încerci să oprești cumva sângerarea sau să o diminuezi cât de mult posibil ca să nu pierzi prea mult sânge. Cel mai simplu mod să faci asta este, în primul rând, să o cureți, da? E foarte important să o cureți pentru că e posibil să fie tot felul de resturi acolo, pământ și așa mai departe. Dai cu niște apă oxigenată, dai cu niște betadine și după aia înfășori ceva cât mai curat. Că e un prosop, că e o compresă sterilă, că e orice, trebuie să înfășori bine și să ții strâns ca să oprești pe cât posibil sângerarea, după ce ai curățat. Dacă ai tăiat ceva de dimensiuni mai mari, gen ți-ai tăiat toată mâna, nu doar un deget sau așa, este foarte indicat să pui un turnichet, cum e în clipul de la care a început seria asta, adică o chestie care să strângă, să nu mai curgă sânge, dar țineți minte, ăsta poți să-l ții doar câte jumătate de oră atât time, deci după jumătate de oră trebuie să-i dai drumul, să lasi să curgă sânge și după aia să-l strângi la loc. În principiu ar trebui să ajungi la spital în timpul ăla. Foarte important în la spital este să găsești partea din tine pe care ai tăiat-o, să încerci pe cât posibil să o cureți însemnând să o dai cu niște apă sau cu niște apă oxigenată sau cu ce poți, ca să cureți din pământ și ce mai este pe acolo și după aia să o pui într-un loc rece. Un loc rece înseamnă așa, să o pui într-un loc cu gheață, dar fără să atingă gheața direct țesuturile, da? Adică o înfășori într-o cârpă în care pui gheață într-o pungă, da? Și cu punga aia vii. Fun fact, o dată am avut o persoană care a venit cu o parte a corpului său pe o țărină congelată, că asta avea rece, e la fel de ok, problema era că era direct pe țărina congelată. Bun, episodul ăsta a fost despre varianta extremă în care îți tai cu totul o parte a corpului tău și trebuie să vii la spital să încercăm să o punem la loc. Din păcate, nu este mereu posibil să o punem la loc. Cel mai ușor este dacă ai tăiat ceva clean off, da? Dacă ai avut un cuțit sau o lamă foarte ascuțită care a tăiat direct. Dacă este o lamă, de exemplu, cum e la un circular cu dinți așa, o să smulgă mai mult decât să tai și atunci nu o să putem face microchirurgie acolo, să coasem vațele înapoi și sunt șanse mari să pierzi partea aia corpului. Însă, ferm convins că la orice spital merge oamenii să încerce să facă maximum posibil ca să-ți prezerveze partea corpului pe care ți-ai tăiat-o. Cred că în episodul următor o să fac o mică pauză de la partea asta cu trauma și o să vorbim puțin despre estetică și după aia o să revenim ca să nu vă țin așa doar cu dezastre, să fie și lucruri mai distractive.